comersată de băuturi spiritoase. La hanul dracului. Știu, lasă-mă să întreb. Plătim licență, domn judecător. Oleo! Ce? Care va să zică Natalia Cavăduva, comersantă de băuturi spiritoase. Ce reclamă de la prevenitul Iancu Zugravu? Eu trăiesc, domn judecător. Eu sunt o femeie sărmană. Dumnezeu mă știe cum mă chinuiesc pentru o pâine. De aia și pusesem de gând de la Sfântul Gheorghe să las trovălia, că nu mai poate omul atâtea angarale. Și nu ne mai dă mâna să plătim licența. Licența o plătește domnul Tic. Domnul Tică, să fie al dracului care minte. De ce? Nimeni nu are voie să vorbească până nu întreb eu. Dacă zice dumnealui că domnul Tică eu, domn judecător, pot să jur că sunt curată la suflet. Nu e vorba de asta. Spune cum s-au petrecut lucrurile și ce reclam de la prevenită. Eu, domn judecător, reclam, pardon, onoarea mea, care m-a înjurat, și clontinul cu 3 kg mastică, care venise tocmai atunci din piață de la domn Marinescu Bragadiru, însă chiar domn Tomiță zicea să le iau în birge. Pe cine se îmbirge? Clondirul că zicea... Cine zicea? Domn Toma, se sparge. Cine se sparge? Clondirul, domn judecător. Femeie, ce domnul e acolo? Răspunde dată lămâri la ce te întreb eu. Ce pretinzi dumneata acum de la prevenit? Onoarea mea, domn judecător, care m-a înjurat, pardon, făcuți și dreguți, și mi-a spart clondirul. Și când era vorba să plătească, a fugit. Și-a căzut peste tarabă și s-a făcut praf. Ce s-a făcut praf? Clondirul cu mastică. Ei, ce pretinzi? Onoarea mea și 3 kg mastică prima. Bine, șezi și taci. Care vine dumnealui... Taci? Da, da. Taci, doamne. Am tăcut. Ia cu Zugravu, ce ar dumneata să răspund la pretențiile reclamantei? Eu, domn judecător, dumnei zice... Pardon, ia recuie-mă, porcule, că dumnei n-are nicio politică vis-a-vis de mușterii. Eu zic, dacă Domitică... Cine e Domitică? Domitică? Nu-l cunoști pe Domitică? Da, dracului Domitică. Vorbește serios. Cine e Domitică? Domitică, de la Pricep. Pricep, tu uitare tu și capul vine vorba noastră. Ce ar face Domitică? Dacă i-am plătit licența... Să fie al Taci? Nu e vorba de licență. E vorba de clondirul cu 3 kg de mastică. A căzut de pe deja, domn judecător. Cine l-a împins? Ea zărea. Fiindcă zicea că cheamă artistul. Eu nu vroiam, că sunt comersant. Comersant de chei de cloșcă. Te invit să fii cuvincioasă aici. Aici nu-i permis să dai cu tifla. Bravo, domn judecător. Are și dumitare ce brama te iei dumnei. Nu-ți permit să fii necuvincios aici. Mai înțeles? Bravo, domn judecător. Să spuie ce comerț învârtește. Taci că te dau afară. Răspunde, ce comerț învârți? Am fost lucrat de casă român, domn judecător. Dacă am văzut cum omoară concurența străinilor, am deschis tombolă cu obiecte la moș. Dar de chinăros cum a venit vorba? Am vrut doar să o speră că o stric. Nu înțelege dumnei. Să mă sperii? N-ai fi toată căciula plină cu chinoros? Ei, lasă-o cu aia. E altă căciulă. Aia e la politică. Nu înțelege dumnei. Fomeie. Bine, toate bune, dar de ce vii la judecătorie? Dacă n-am amintiri curări, domn judecător. Destul!